Sorul voresc ciopule, asta nu alează glavine. Nu-i cum noi treba. Și voresc să-l glot cu pule. Asta e drenul, uscot, târd, za glavinele de cule. Și zvârtai mai pretropa în foțele glavinele. Asta bune spilit de dren, uscot, za foțe pe tropa ca e pe turnul, copurile, glavinele de cule. Poți să lucru glavinele za prevoziți. Poți să sculiile de glavine. Poți să prândai tot za pretropan ca e pretorno za foțe glavinele. Evo, voi poștiri lucru. Evo, poți să iei za spoate sculiile lu porții. Poți să faci bulic cu bulinul săioli za sculiile lucru. Voi poști fățele sculiile. Vote lucru porții za precola la urizația mai presata. Asta am pus pe polăț, chem zăstitar polățul, chem nu goza păi de-aia. Chem văde pe la sozăvile, să noapte ăsta. Da, voța voi pune polții în glavine. Bălea iustofii, voța finit pune polții pre glavina, pre ocola zodnii. Voce lucru platițele za preța mică cole. Și să ne-ai iuve vor veni sculile. Când trapaner sculile voi hiti sus. Ok. Voce mi pune zod de platiță preța mică culice. Când tarcioi se ne-ai cu sestarul ocoli, dacă se ne-ai chefire tot musot tondo. Când stândeața vota ai pune lobele sus. Poștarii. Bubă ăsta leonța într-o platiță, zolica de ca ore, dacă merg cu porții mai mânutru, sau vota să tot musot stislean. Evo. Poți voi să iei ocoli pre platițe, că vine tot musot za pocle pure loma sus. Și poți voi cu riba trebuie să stândai ocoli, ca fine tot inaco. Poți voi cu cosița să te mai siroco, taliorului, pocle voi cu riba zlimei, ca fine tot musot. Voce cu liba voi să dai tot, că musot bazea pocle loma pre platițe. Voce toliu cu trâncea lomițele za pune precule. De la marinul de 1 milimetru. Voce
lucru robița stondez za precula. Pune și comusarea justo mă zvârtai sculele și rebrocai și ui hitivo sus. Da, hoće kladeš lobica pre vola, hoće ovaj boš, unke mai stisnej și gotovo. Super! Hoće kladeš čorli în loma pe cea mică coliță de gurj. Hoće o știșnile cu cliștile. În tăsta finir, voi zbarileai prezbarilul ocolii de ca fie bușot. Da, motem pus rukovice za rusi prebola zbarile. Că nu patea băra și că nu coața bola zbarilul de jos. M-am pus ucioarele, când stau ocolii zbarileai lobița, să nu scoțea în ochii. Vote slimbare cu lima, lemna de ocoli che fie giusto cu lomița. Ăsta e cuțitul za face uterul preplatlice de ța mică cule. Ăsta e lima za ogladi dinăuntru într-un porții. Ăsta e rospița za stundei mai mult, ăsta puclă ogladea încă. Poate stavile horta zbarile, žoli ca o lustrei. Se bușo atvrte. Ora preosovina de voziți. De venghe.